Ei doi săcățini. Bă! N-are sens. Chiar n-are sens. Te rog, hai să terminăm gala, te rog. Cer scuze, promit că nu mai fac. Gata, haideți la loc! Haideți la loc! Lasă-mă! Nu mă jignă, să nu te... Nu mă jignă tu pe mine, înțeles? Dă-i drumul la coadă, eu! Nu. Mă deja! Mă trage pe mine de păr! Mă trage pe mine de păr! Stai, fată! Hai, aduce, te dar unde eu dat? Bă, nu lăsa! Nu o faceți pe mine, fraiere, înțeles? Să ne trage de sine, tu ai înțeles? Ne trage de sine, ai înțeles? Nu facă de sine, tu ai înțeles? Nu căutați în mine, că faci pe mine! Pe mine mă face! Uite ce faci, uite! Aoleu, și-au bugi albi! Bă, mor de ciudă! Crep! Tu de cine? Crep! Crep! Tu faci la pe tine, nu-s curioasă. Ia, vin, hai, vin în coanca! Hai că mă disperă! Eu nu fac! Dar cum să mă fac tu vreodată în viața? Ce ești? Eu nu vreau să fac o greșeală, de-aia m-am băgat. Ba, ia în cursiv de... Tati, I love you! Hai să te văd! Eu nu vreau să fiu oprit, mai vreau să fac ceva. Numai gura ai dispus. Eu am simțit să fac, ea la furie. A, de una spunea că vai, îmi dă... Și afară era mută. Vai, deci ce nervii fac? Bă, nu mă lasă să vorbesc! Nu mai jigni. Păi dacă nu mă lasă să vorbesc, nu vezi că mă lasă la replică, nu i-am vorbit frumos. Da, Ce deci, vai, ce vrei să-i dau din... Vai. Vai. Lasă. Ți-i demonstrezi ce? Păi dar nu vreau să-i demonstrez. Puse până mintea ei. Bă, Da, ce... dai! Pe bune! Păi dar nu i-am zis nimic, dar lasă-mă să-ți dau replică. Dai! Merită! Cu gura aia, Merită băgată zici că ești vrăjitoare. Dar cine e asta, măi? Cine-i asta? Care ascultă numai guță asta? Dai, cum e Mariana? Fete, măi, numai ea vrea să țipi, numai ea vrea să vorbească. Numai ea, măi. Marius! Dă-te-o leacă, măi, că mi-țete. Ce-i pui mâna? Dar ce-i pui mâna așa pe mine? Dar tu nu știi să vorbești normal. Dar ce-i pui mâna pe mine, frate? Ce-i de vorbește? Dar trebuie să-mi cer scuze ca să ies afară. Doamne ferește-mă, de ce... Bă, Bă, lasă că-i... Bă, lasă că-i... Hai, face!
ce te dai în Dar nu spectacol? mă dau în spectacol, dar nu pui tu mâna pe mine! Dacă dădeam, dădeam. Pune mâna pe mine! Vorbești normal, mă. Nu vreau! Că ești de la țară, ce faci Să așa? bagi. Sunt nervoasă, du-te! Dacă nu cauți material, pleacă! Știu că la furii nu ne putem controla la nimic. N-am chef, Alina, spune că nu am chef.